Dacă sunteți deja pe gama de scule electrice cu acumulator Angel PXC 18V, eu zic că ați făcut o alegere bună, iar dacă vă gândiți să treceți pe această gamă, urmează să luați o decizie bună și o să încerc să vă explic în minutele următoare de ce spun asta. Unul din criteriile pe care evident că le luăm în calcul atunci când vrem să ne îndreptăm către o platformă de scule electrice cu acumulatori sau vrem să ne mutăm de pe o platformă pe alta, este evident oferta, varietatea de produse pe care o găsim la acel producător și aici vorbim în mod evident despre varietatea de scule electrice și accesorii, pentru că avem nevoie și de accesorii și bineînțeles că ne interesează foarte tare și varietatea de acumulatori și încărcătoare pe care o putem găsi în acea platformă de scule electrice. Pe zona asta Angel stă extraordinar de bine, găsim o mare varietate de scule cu acumulatori de tot felul pentru bricolaj, casă și grădină, dar și pentru constructorii profesioniști. Ca atare, cât de repede o să pot eu, o să încerc să vă arăt în acest video ce acumulatori găsim în gama Angel PXC pe 18V, ce încărcătoare găsim în această gamă și câteva mici accesorii pe care o să le găsiți și voi foarte utile. Legat de acumulator, o să vedeți că sunt câteva modele cu un concept foarte interesant și pe care nu l-ați mai văzut la alte platforme de scule electrice. Ca atare, haideți să le vedem. Trebuie menționat încă de la început faptul că Angel are două generații de acumulatori în gama PXC, acumulatorii de tip mai vechi, cum sunt cei de 2,5 sau 4 amperioră, care au înăuntru celule clasice 18650 și care sunt disponibili cam peste tot pe la dealerii Angel și care sunt și foarte avantajoși ca preț. Apoi avem generația mai nouă de acumulatori, aceștia roșii, bazați pe celule 21700 și o tehnologie mai nouă, acumulatori mai performanți care oferă o putere mai mare și o durată de viață mai mare. Foarte important de menționat, toți acești acumulatori din gama PXC, fie că sunt generația mai veche, fie că sunt generația mai nouă, sunt compatibili cu absolut toate sculele electrice din gama PXC. Așadar, pentru PXC o să găsiți pe piața acumulatorii negri de 2,5 amperioră. Nu am acest model aici pe masă, dar vă arăt câteva imagini ca să știți despre care tip de acumulator vorbesc. Acumulatori care sunt economici și care se pretează pentru sculele care nu necesită multă putere și mai ales pentru sculele și uneltele unde avem nevoie de o greutate mai mică și implicit un confort mai bun. Dăm ca exemple lanterne sau șurubelnițe electrice. Apoi avem acumulatorii de 4 amperioră, tot negri, îi găsiți într-o mare varietate de pachete. Uite, de exemplu, cum este acest pachet, 2 acumulatori în set, sau îi găsiți simplu, pachet simplu, sau îi găsiți acumulatori și încărcători. Aceștia, din punctul meu de vedere, sunt cei mai populari de pe piață, se găsesc în abundență și au așa un raport preț-calitate foarte bun din punctul meu de vedere. Sunt cam cel mai des întâlniți prin magazine și aceștia oferă o putere de 72 de W. Scrie aici pe această etichetă, o să vă dau exact informațiile pe care le găsesc pe acești acumulatori. Deci avem o putere de 72 de Wh pe acești acumulatori, 4 amperi-oră, tot negri, generația puțin mai veche, dar foarte popular și căutați și practici în același timp. Se pretează foarte bine pentru majoritatea sculelor electrice de mână, mașini de găurit și înșurubat, clasice sau cu impact, fierăstraie electrice de tot felul, polizoare unghiulare și așa mai departe. Se comportă bine chiar și pe sculele pe 36 de volți, acolo unde avem nevoie să folosim o pereche de astfel de acumulatori, deci exact cum avem acest set. Mi-ar fi plăcut tare mult să vedem și ce greutate au acești acumulatori, numai că, surpriză, cântarul meu e mort, o să-l dăm deoparte, nu pot să vă arăt acest lucru. Hai să trecem la următorii acumulatori. Am spus despre acești acumulatori din gama puțin mai nouă, că au celule 21700 și că au o tehnologie mai nouă. Vedem că sunt branduiți în culoarea roșie, clasică pentru Angel. Sunt identici ca slot cu cei negri și sunt compatibili, după cum am mai spus, cu toate produsele Angel PXC. Pe lângă culoarea roșie îi mai deosebim de cei din generația veche prin faptul că scrie pe ei Angel pe cutie, îi scrie Plus Extra Power, deci încă o deosebire față de acumulatorii din generație puțin mai veche. Acesta este acumulatorul de 3 amperi-oră pe care îl găsiți în această generație puțin mai nouă. Avem aici un buton foarte la îndemână care ne arată cât curent mai avem în această baterie. Aceasta este, după cum vedeți, descărcată. Intră și ies destul de ușor din uneltele Angel. Avem butonul acesta foarte generos aici.
acumulator de 3 Ah care are o putere de 54 de Wh. Deci așa arată acumulatorul de 3 Ah Power Exchange. Asemănător cu cel de 3 Ah, doar că acesta este de 4 Ah. Hai să vedem așa un pic de diferență de înălțime între acumulatorul de 4 Ah generația puțin mai nouă și acumulatorul de 4 din generația puțin mai veche. Sunt mai scunzi, dar parcă sunt mai lați așa. Foarte important că vă spuneam puțin mai devreme, pe acești, sau mai bine zis pe ambalajul acestor acumulatori, aveți aici trecute câteva modele cu care acești acumulatori nu sunt compatibili și avem de exemplu aici GE CM36-34 Cordless Lawn Mower, deci o mașină de tuns iarba. Va trebui să prestați puțin atenție la aceste ambalaje pentru că aici veți găsi modelele cu care acești acumulatori nu sunt compatibili, în ideea în care poate vreți să-i luați fix pentru acele modele. Deci avem acumulatorul de 4 Ah aici, acesta ne dă 72 de Wh, același sistem, avem butonul pentru verificarea stadiului de încărcare al acumulatorului și evident butonul pentru eliberare, la fel intră ușor și ies la fel de ușor din sculele Angel PXC. Mai departe o să găsim acest model de acumulator care este de 5,2 Ah și scrie pe el aici maxim 1260 de W, la fel plus power, plus extra power. Haideți să-l desfacem puțin ca să-l vedem. Deci așa arată acumulatorul. Acum acesta l-aș duce cumva un pic în zona mai veche. Dacă mă uit și pe acest buton, este un buton diferit față de ceilalți acumulatori pe care îl apăsăm ca să vedem cât curent mai avem în acest acumulator. Butonul de aici de eliberare este un pic mai mic. Acumulatorul de 5,2 Ah. Hai să vedem ce putere ne dă acesta. 94 Wh. Este un acumulator care se pretează foarte bine pentru sculele de putere medie spre mare așa. Începând de la polizoare unghiulare, știu eu, alte unelte electrice, scule precum fierăstraie, circulare și bineînțeles ne ducem și spre zona de grădină unde avem nevoie de o putere un pic mai mare. Un acumulator pe care îl văd construit așa destul de bine, îmi place. Hai să vedem dacă acesta are incompatibilități. Nu văd pe această cutie care avea recomandări de incompatibilitate cu alte tipuri sau cu alte modele de scule de la Angel. Deci așa arată și acumulatorul de 5,2 Ah, tot pe 18 V, evident, și am spus că acesta oferă 94 de Wh. Aici am două tipuri de acumulatoare extrem de interesante în gama Angel PXC, ceva ce eu cel puțin nu am mai văzut la alte branduri de scule electrice. Avem niște acumulatori interschimbabili în ce privește capacitatea de curent și puterea pe care ne poate oferi. Acumulatorul de 6 Ah și acumulatorul de 8 Ah. Acesta de 6 poate fi interschimbat între 4 și 6, el vine din fabrică setat pe 4 Ah, dar poate fi setat să ofere 6 Ah, iar acesta de 8 Ah este pe raza, să zic așa, 5 și 8 Ah. Deci vine din fabrică pe 5 Ah și poate fi mutat pe 8 Ah. Acum, poate vă întrebați care este explicația și de ce este nevoie de așa ceva. Păi acești acumulatori sunt gândiți așa, să vă ofere o putere foarte mare atunci când aveți nevoie de ea, dar bineînțeles că vă dă puterea mai mare, dar acest lucru îi și scade durata de viață, sau evident că puteți să-i folosiți și pentru scule mai mici unde nu aveți neapărat nevoie de forța maximă pe care acești acumulatori o poate da și atunci evident că durata de viață a acumulatorului crește. Deci vă oferă două variante în funcție de necesitățile pe care le aveți voi. Fie putere mare, un boost de putere atunci când aveți nevoie, dar evident că durata de viață a acumulatorului este mai mică, fie îl puteți folosi în situații normale unde nu aveți neapărat nevoie de cei 8 Ah, ci vă ajung, nu, acesta este de 4-6, nu aveți neapărat nevoie de cei 6 Ah, ci vă ajung doar cei 4 și atunci evident că și acumulatorul va trăi puțin mai mult. Aceștia oferă 72 de Wh, dar haideți să văd exact aici în carte pentru că ne spune și cât ne oferă la 4 Ah și cât ne oferă la 6 Ah și acest lucru este valabil și pentru cei de, am spus aici, 6-8. Și vă arăt imediat și cum să faceți interschimbarea de la 4 la 6 și de la 6 la 8 Ah. Deci avem așa, atunci când este setat pe 4 Ah ne oferă 72 de Wh, iar când este pe 6 Ah 108 Wh. Deci exact ce vă spuneam
puțin mai devreme, în funcție de situațiile pe care le aveți și de necesitatea pe care o aveți. Este un model de acumulator care oferă o soluție pe care eu personal nu am mai întâlnit-o la alte mărci. Avem așa, la fel ca și ceilalți, același design, același model, un buton foarte generos aici pentru slăbire, pentru sculele electrice. Ia haideți să-l iau pe ăsta că aici ăsta este și un pic folosit. Acum avem un buton aici cu un display electronic care ne arată cât curent mai are bateria și pe ce mod este setat. Acesta este la 88%, 4 Ah. Ca să-l mutăm din 4, să zicem că avem nevoie de cei 6 Ah pe care ni dă. Aprindem de aici display-ul de la acest buton, vom ține apăsat așa până când o să vedeți la un moment dat o numărătoare de la 1 până la 6. 1, 2 și în dreptul numărului 6 eu o să apăs scurt aici și acum o să vedeți că până la 9 se duce, gata, l-am mutat pe 6 Ah. Vreau să mă întorc înapoi la 4 Ah, apăs din nou aici, țin apăsat, aștept numărătoarea și voi apăsa în dreptul numărului 4, scurt odată, aștept să-și termine numărătoarea până la 9 văd că este și gata, l-am pus înapoi pe 4 Ah. Foarte, foarte interesanți acești acumulatori. Îl desfacem imediat și pe cel de 6 să vedem dacă sunt diferențe de mărime. Hai să-l punem la acest rotopercutor. Uite ce frumos stă la acest model de rotopercutor. Ca înălțime așa îi oferă o linie dreaptă și o stabilitate excepțională. Hai să-l vedem și pe cel de 6-8. Deci ca logică și ca mod de funcționare este identic cu cel de 4-6. Dar haideți să vedem acesta ce putere ne oferă acumulatorul de 5-8. Ia să dacă îi punem unul lângă altul așa, din ce văd sunt de aceeași dimensiune. 90 de Wh când este pus pe 5 Ah și 144 de Wh când este pus pe 8 Ah. Și la fel se setează fix în același mod. Hai să vedem pe ce este el. El este acum pe 5 Ah, cum vă spuneam că așa vine din fabrică. Deci aprinde asta încă o dată. Țin apăsat lung până începe numărătoarea și am zis că vreau să-l mut pe 8 Ah, da? În momentul în care apare cifra 8 aici pe display, apăs odată scurt, aștept să-și termine numărătoarea, norocul meu e că imediat e 9 aproape, deci îl avem 26, pe 8 Ah. Înapoi dacă vreau să-l duc pe 5, la fel, țin apăsat aici, începe numărătoarea și voi apăsa scurt în dreptul numărului 5. Frumos! 6, 7, 8, aici trebuie să aștept un pic și gata, l-am pus înapoi pe 5 Ah. Asta mă interesează foarte tare să aflu părerile voastre în secțiunea de comentarii despre acumulatorii ăștia, pentru că mi se par foarte interesanți și faptul că îi poți folosi în două moduri, dacă ai nevoie de putere mare să-ți dea, uite că aveți și un fel de grafic aici pe această cutie, aceste curbe ne arată de exemplu durata de viață, dacă îl folosim pe 8 Ah sau dacă îl folosim pe 5 Ah. Dar avem situații când avem nevoie de cei 8 Ah, că de-aia sunt și gândiți așa și evident că ne vom folosi de ei. Vreau să vă mai arăt că au și ceva foarte, foarte interesant pe sile, adică sigilați împotriva apei, impermeabili. Am aici două modele de acumulatori pe care îi găsiți la Angel PXC, unul de 3 Ah și unul de 4 Ah. Pe aceștia puteți să-i folosiți fără niciun fel de probleme, să stați cu gândul la umiditate, să stați cu gândul la, habar n-am, puteți să-i folosiți de exemplu pe acele water jeturi sau cum să le spun, pompe de stropit pe care le au cei de la Angel și vedeți că au o dungă albastră, așa, haideți să-l scoatem și pe ăsta de aici din cutie ca să-i vedem. Deci aceștia sunt foarte bine sigilați și acolo nu va intra apă, nu riscați niciun fel de scurt. Mă uit să văd dacă avem recomandări pentru modele cu care nu ar fi compatibile, nu găsesc aici așa ceva. Deci cam așa arată acești acumulatori. Avem pe 3 Ah acesta din stânga mea și pe 4 Ah, ca dimensiuni văd că sunt la fel. Aici avem butoanele pentru a vedea cât curent mai există în acești acumulatori. Acesta de 4 Ah dezvoltă 72 Wh, celălalt de 3 Ah 54 de Wh. Deci foarte bine sigilați împotriva prafului și apei, scrie pe acești acumulatori, deci protecție împotriva scurt-circuitului. Avem aici pe această cutie câteva detalii foarte interesante. Deci găsiți în gama Angel și acest tip de acumulatori sigilați. Nu cred că sunt mai mari decât aceștia, pentru că i-aș fi primit, dar cred că în momentul de față cei mai mari sunt aceștia de 4 Ah la Angel. Așadar, aceștia sunt acumulatorii pe care îi găsiți în gama Angel PXC pe 18V.
mulți, ați văzut că sunt câteva modele foarte interesante. În următorul video vreau să vă arăt și stațiile de încărcare pe care le găsiți la Angel. Am câteva modele foarte interesante pe care vreau să vi le arăt, dar până atunci aștept reacțiile voastre în secțiunea de comentarii. Lăsați-mi impresiile voastre despre acumulatorii Angel, eventual care sunt experiențele voastre legate de Angel. Până data viitoare, vă doresc ca de obicei mult chef de treabă și numai bine!